Și 3, ultima caracteristică a acestui om apostat, care o vedem și în lumea religioasă din ziua de astăzi, învățătura lui Balaam. Am vorbit de o cale, da, o umblare, da, o rătăcire, o dualitate, o duplicitate a vieții lui Balaam și de data asta a ajuns o doctrină, o învățătură, un ghid privind comportamentul sau un ghid care poate orienta și ghida un comportament numit Balaam. Da? Învățătura lui Balaam înseamnă îndepărtarea oamenilor de Dumnezeu și alipirea de această lume pervertită de păcat numită religie. Sau oameni care n-au nimic din Dumnezeu. Uitați-vă în scrisoarea trimisă către biserica din Laodicea, cei care spun că au totul, că dețin totul, că nu au nimic de niciun Dumnezeu. Și Hristos are să le spună acestora care îmbrățișează această doctrină a lui Balaam că sunt săraci, orbi și goi și nu știu că sunt săraci, ticăloși și vredni de plâns. Acest ghid al lui Balaam pe mulți i-a îndrumat să se îndepărteze de Dumnezeu și să n-aibă nimic cu Dumnezeu. Așadar, indiferent de statutul tău laic sau religios, dacă nu ai o viață împlinită în Domnul Iisus Hristos, vei avea parte de viața celor doi oameni care dețineau puteri religioase și seculare, fără Dumnezeu, amărându-și viața și sufletul pe acest pământ. Amin.